Ca nevoie și Valea Jiului, unde șomajul atinge cote amețitoare. Nu există alternativă la minerit, iar populația activă nu are unde să-și caute de lucru. Toate încercările de revigorare economică au dat greș. Acum toată lumea pare să se agațe de proiecte cu bani europeni. În 1990, în minele din Valea Jiului, lucrau peste 45.000 de oameni. Astăzi mai sunt aici 9.000 de salariați. Accidentul de la mină de la începutul acestei luni a readus în atenție lipsa unei alternative pentru locuitorii din zonă. Șomajul este unul dramatic. Pentru tineri, vă spun, o întreprindere unde să lucreze și ei sunt cu facultăți terminate care n-au unde să lucreze săracii. Deocamdată sunt în șomaj, acum s-ar putea să începem la Paroșeni, la uzina Paroșeni, o lucrare la benzi, nimic sigur. Alternativă pentru minerit nu există aici în Valea, că nu s-a implicat nimeni să găsească și altceva pentru cei care vor rămâne fără loc de muncă. După închiderea minelor, zona a fost declarată defavorizată. Mulți au înregistrat firmele în Valea Jiului doar pentru a beneficia de facilități fiscale, afacerile lor fiind desfășurate în București sau în alte orașe. În Vale, prea puține locuri de muncă au fost înființate. Autoritățile vorbesc despre două decenii pierdute pentru cei din zonă. Restructurarea mineritului a dus la o mare masă de oameni care sunt în șomaj și care sunt, nu mai au un loc de muncă, nu mai au de unde să scoată un leu pentru existență. Mineriadele au fost ca o pacoste pentru Valea Jiului și au afectat foarte mult imaginea Văii Jiului. Mineritul nu că nu mai este alternativa, este principala sursă de venit în Valea Jiului. Este unica. Banii europeni sunt practic singura șansă în acest moment. La Petroșani și Petril au început lucrări de infrastructură care vor crea 200 de locuri de muncă. Valea Jiului are nevoie în primul rând de producție și bineînțeles de dezvoltarea serviciilor atât în turism cât și a serviciilor conexe producției. Turismul ar putea fi o șansă pentru zonă. Construcția unei telegondole, deși a stârnit multe ironii, a marcat un început. Aveți clienți la telegondole? Sunt. În cursul săptămânii sunt mai puțin, la sâmbătă, duminică sunt foarte mulți. Transformarea Petroșanului în cea mai mare stațiune de schi din țară ar putea salva Valea Jiului. Proiecte similare, realizate în bună măsură cu banii europeni, există și pentru localitățile Vulcan și Straja.